Doi oameni, același oraș, același punct de plecare. 10 ani mai târziu, unul are libertate, celălalt are aceleași scuze. Diferența nu e norocul. Ești sigur că știi care e? Gândește-te la cineva pe care îl cunoști. Cineva care a plecat de la zero și acum are cu adevărat ceva construit. Nu a moștenit. Nu a câștigat la loterie. A ajuns acolo și tu nu înțelegi exact cum. Și mai gândește-te la altcineva. Inteligent, muncitor, 10 ani de muncă în spate și tot în același loc. Ceva separă acești doi oameni. Nu talentul, nu contextul, ceva mai greu de văzut. Și până la sfârșitul acestui video o să știi exact ce e. Prima explicație pe care ți-o dai. Ei au avut noroc, au cunoscut oamenii potriviți, au pornit cu bani de acasă, poate. Uneori. Dar nu e regula. A doua explicație, economia favorizează pe unii. Sistemul e construit pentru alții. Tu nu ai avut șansele lor. Și atunci de ce există oameni din același sistem, din același oraș, cu același background, care ajung în locuri complet diferite? Exact aici greșești. Cauți diferența în circumstanțe. Diferența e în decizii. Să vorbim concret, persoana care rămâne la 40.000 pe an face același lucru în fiecare zi. Merge la muncă, primește salariul, cheltuiește, așteaptă, repetă și speră că ceva se va schimba fără să schimbe nimic. Persoana care ajunge la 400.000 a făcut ceva diferit de vreme. Nu a câștigat mai mult la început. A decis diferit cu ce avea, a pus bani să lucreze în loc să îi consume. A investit timp în lucruri care cresc în valoare, nu în lucruri care dispar. A acceptat disconfort pe termen scurt pentru libertate pe termen lung. Aici e problema. Nu suma, direcția. De ce nu face toată lumea asta? De ce e atât de greu? Pentru că creierul tău nu e construit pentru gândire pe termen lung, e construit pentru supraviețuire imediată. Recompensă acum, confort acum, siguranță acum și sistemul din jur exploatează exact asta. Reclame care îți spun că meriți acum, rate care îți dau iluzia că îți permiți, social media care îți arată constant ce au alții și tu nu ai încă. Cumperi pentru că simți presiune, nu pentru că ai nevoie. Cheltuiești ca să reduci un disconfort, nu ca să construiești ceva. Și în fiecare lună în care face asta, persoana care va ajunge la 400.000 pune deoparte, investește sau învață ceva care valorează. Gândește-te, ce ai făcut tu luna trecută cu diferența? Mai e un mecanism pe care nu îl vezi. Oamenii rămân la 40.000 nu pentru că nu pot mai mult. Rămân acolo pentru că și-au construit o identitate în jurul acelui nivel. E familiar, e sigur, e cunoscut. A crește înseamnă a schimba. A schimba înseamnă a risca. A risca înseamnă că poți greși. Și greșeala se simte mai periculoasă decât stagnarea. Așa că rămâi, nu din lipsă de oportunități, din lipsă de disconfort asumat. Și nu vezi asta pentru că stagnarea se simte ca stabilitate. Oamenii care ajung la 400.000 nu sunt mai curajoși în mod natural. Au înțeles ceva simplu, că inacțiunea are un cost, că a nu decide e tot o decizie, că timpul lucrează fie pentru tine, fie împotriva ta. Nu stă pe loc, nu întreabă e sigur, întreabă ce pierd dacă nu fac asta. Nu gândesc în salarii, gândesc în sisteme, nu schimbă ore cu bani la nesfârșit. Construiesc ceva care produce fără ei. Diferența nu e inteligența, e cadrul mental din care iau decizii. Un singur lucru concret pe care îl poți face azi. Scrie pe o foaie cât câștigi și unde se duc banii. Nu aproximativ, exact. Fiecare categorie, fiecare sumă. Atât. Nimic mai mult pentru început, pentru că nu poți schimba ce nu vezi. Și majoritatea oamenilor nu știu cu adevărat unde le dispar banii în fiecare lună. Trăiesc cu o idee vagă, nu cu realitatea. Claritatea e primul pas. Fără ea, orice altceva e zgomot. Iată adevărul pe care nu vrei să îl auzi.
Diferența dintre 40.000 și 400.000 nu se face într-un an norocos. Se face în decizii mici, luate diferit, zi după zi, timp de ani. Decizii pe care tu le amâni pentru că par nesemnificative acum și tocmai de aceea nu le faci, tocmai de aceea rămâi unde ești. Nu circumstanțele te separă de cei care ajung sus, te separă ceea ce faci în orele în care nu ești obligat să faci nimic. 10 ani trec oricum. Întrebarea e unde vei fi la capătul lor. Abonează-te dacă vrei să înțelegi cum funcționează banii.